Lecția 248. Orice suferă nu face parte din mine. Urmați instrucțiunile complete ale lecției din cartea Curs de Miracole. Sunteți ființe binecuvântate, într-adevăr. Eu sunt cel pe care îl cunoști ca Isus. Aceasta pare a fi o lecție foarte dură pentru unii dintre voi. Te-ai obișnuit să îți vezi tristețea ca parte din tine. Chiar crezi că a fi trist înseamnă că iubești pe cineva sau îți pasă de cineva sau că ai compasiune pentru o situație, dar nu este așa. Suferința nu este necesară. Când funcționezi în tărâmurile superioare ale iubirii, nu suferi deloc. Nu simți deconectarea de la iubire care provoacă suferință. Asta este tot ce este suferința. Este deconectarea ta de adevăr care este iubire. Asta înseamnă că ajungi o ființă evoluată, conectată la tot ceea ce este, conectată la iubire, prin sistemul tău de ghidare. Înseamnă că permiți totul și accepti totul, chiar și acele lucruri despre care mintea ego-ului spune că sunt inacceptabile. Aceasta este o provocare pentru voi toți, pentru că, dacă pierdeți o ființă iubită din viața voastră, credeți că a vă întrista, a suferi și a scrâșni din dinți și a vă smulge părul din cap este parte din voi. Asta pare atât de adevărat când ești în mintea ego-ului, pentru că ego-ul te-a convins că corpul acelei ființe a dispărut, așa că acea ființă trebuie să fi dispărut. Asta e o minciună. Ființa nu a plecat. Când crezi în trupuri, când te închini trupurilor și când te întristezi din cauza pierderii trupurilor, atunci, prin acțiunile tale, demonstrezi că gândești că oamenii sau alte ființe, cum ar fi animalele de companie, erau corpurile lor și nu e adevărat. Ei sunt legătura eternă pe care o ai cu ei, amintirile frumoase pe care le ai despre ei și frumoasele comunicări pe care le poți avea cu ei. Când ești concentrat pe corp, nici măcar nu încerci să faci conexiuni în spirit. Nu crezi că ei mai sunt prin preajmă. Te duci la mormânt și te întristezi și suferi. Ei nu sunt în mormânt. Ei sunt cu tine. Ei sunt aproape de tine. Ei sunt pentru totdeauna aproape de tine. Când îți părăsești corpul, ei te vor întâlni. Nu au plecat nicăieri. Sunt doar la o respirație distanță. Aceasta pare o lecție dură pentru cei dintre voi care încă mai cred în trupuri și încă mai cred în suferință. Dar te asigurăm că pe măsură ce ierți fără încetare, pe măsură ce treci prin ascensiunea ta spirituală, vei suferi din ce în ce mai puțin. Vei ajunge să vezi că ori de câte ori suferi, nu ești în acord cu adevărul și iubirea. Eu sunt cel pe care îl cunoști ca Isus și îți vom vorbi mâine.